Frumoși mei scorpioni, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea despre bănuți și sănătate pentru luna mai 2025. Începem cu bănuții, să vedem cum se arată zona financiară pentru scorpioni în luna mai. Bănuții, wow, împăratul, vei triumfa în această lună. Da, Doamne ajută să fie pentru toți cei care mă vedeți, cel puțin. Împăratul aduce structură din punct de vedere financiar, împăratul aduce ordine și disciplină, poate că ai nevoie, poate unii dintre voi aveți nevoie să fiți mai ordonați, mai disciplinați în, nu știu, în ceea ce voi faceți, că e în carieră, că e la job, că e într-un proiect pe care îl aveți. Ideea este aici de maturitate, atâta timp cât sunt, ca și cum aici vreau să fiu propriul meu șef, da. Atâta timp cât sunt asumat, structurat, disciplinat, n-are cum să meargă lucrurile rău, da? Cam asta spune împăratul. Imaginea din punct de vedere financiar este una de putere, este una de structură și este una de câștiguri, da? Împăratul e bogat. Doamne ajută! Hai să vedem amănunte. Pentru că putem să vorbim despre orice, mărire de salariu, nu știu, te urcă în rang sau cum zice, te promovează, că niciodată nu-mi iese din prima cuvântul ăsta promovare. Poți să fii să fie foarte benefic să începi o afacere proprie, cu condiția, da? Deci împăratul nu vine pe degeaba. Condiția cu care vine împăratul este disciplină. Disciplină, maturitate, asumare și control asupra ta. Să faci lucrurile așa cumva ca la carte și să te ții un frâu pe tine, pentru că înseamnă control împăratul în același timp, da? Te ții un frâu, să fii centrat pe ceea ce știi că ai de făcut și să nu te abați de la drum. Cam asta este forța cu care vine această energie. Hai să vedem. Amănunte. Foarte interesant. Mulți dintre voi probabil că renașteți în această perioadă din punct de vedere financiar, pentru că aici avem acest vultur care e specific scorpionului, da? Așadar, dragii mei, Doamne ajută! 7 de monede a sărit, 3 de bâte a sărit și mai vrea o carte, pentru că 3-ul de bâte se arată să ne arate, s-a oprit ca să ne arate viitorul într-un fel sau altul. Și avem 7 de bâte. Deci aici vorbim despre 7 schimbări. Pentru mulți scorpioni vor fi schimbări și avem monede și bâte. Asta înseamnă, bâta înseamnă acțiune, împăratul înseamnă acțiune, pentru că guvernează berbecul și scorpionul. Monezile înseamnă împământare. În acest caz, cu 7 de monede, vorbim despre rezultate benefice atâta timp cât avem acea structură, suntem analitici, udăm acel proiect sau acel job, carieră pe care o avem, sau dacă este doar la nivel de proiect de viitor, acum e momentul să însămânțezi, da? Să pui acea sămânță cu disciplină, seriozitate și ce am zis mai devreme, da? Avem imaginea viitorului. E ca și cum aici se spune, privește panorama întreagă sau privește deschis. Viziunea să fie una amplă, să nu fii doar, nu te limita aici, ca și cum nu-ți limita viziunea. Privește în viitor, începând din momentul prezent. Aici, ca și cum se spune, doar cu răbdare, cu disciplină și cu seriozitate se va ajunge la ceea ce tu îți dorești ca obiectiv, da? Nu te lăsa limitat, însă nici nu te lăsa
indus în eroare de anumite lucruri de care tu te împiedici. Există anumite lucruri de care te împiedici. Șaptele de spade are și conotația, pentru că n-are cum să fie pentru toată lumea la fel, de aia spun întotdeauna mai multe variante în etalările mele, pentru că șaptele de bâte are conotația de frâne din exterior, reale, da? Nu știu, persoane care încearcă să te împiedice și tu trebuie să le pui tu o limită și să zici, până aici v-am lăsat să intrați pe teritoriul meu, de aici înainte e treaba mea ce fac cu proiectul meu și sau cu, nu știu, colegi de muncă, de exemplu, la job la tine. Eu vreau să ajung în vârf, da? Mă depun eforturi și muncesc ca să rămân în vârf sau să-mi păstrez această sau să primesc o promovare. Da? Am o viziune de viitor, știu unde vreau să ajung și cine se interpune în drumul meu, ce încearcă să mă frâneze, eu voi fi cel care voi pune o limită, da? Nu voi lăsa pe nimeni să mă frâneze. Pe o parte, pe cealaltă parte pot fi propriile noastre bariere, propriile noastre frâne. Șapte de bâte are și conotația celui care vede frâne ireale. De ce? În această fotografie nu avem niciun personaj, avem doar bâte aici. Avem un singur personaj cu o bâtă în mână care stă în defensivă să se apere de chipurile. Există pericole sau există, nu știu, stă tot timpul în gardă ca vede fantome peste tot, cum că din cauza asta nu pot eu să ajung nu știu unde, în acest caz undeva într-un vârf din punct de vedere financiar. Și aici ca și cum nu e că găsim scuze, este inconștient comportamentul nostru, da? Nu ne dăm seama când de fapt suntem propria noastră frână, da? De aia spun, sunt două variante. Acum, este foarte, foarte pozitiv ceea ce văd aici, are foarte multe, acest proiect sau carieră sau ce-o fi că unde sunteți băgați fiecare dintre voi sau job, are toate șansele să se materializeze în timp și să fie pe termen lung. Inclusiv putem să vorbim pentru unii dintre voi de plecări din țară sau plecarea din țara de unde sunteți, ca să ne înțelegem, că nu neapărat sunteți toți în România. Da? Deci aici are legătură cu asta. Ideea este să ai un plan, pentru că trebuie să înțelegem o altă fațetă a împăratului. Împăratul este un cuceritor înnăscut. Împăratul nu e împărat pentru că s-a născut împărat. Împăratul e împărat pentru că a cucerit teritorii. Da? Și-a cucerit singur teritoriile. În fine, singur și-a făcut oastea lui, ca să ne înțelegem. Și aici e vorba despre a ști să fii un cuceritor strateg, pentru că de aia, din punct de vedere al energiei împăratului, a amestecat cu energia berbecului, să spunem, pentru că guvernează. Aici avem imaginea berbecului și aici avem imaginea scorpionului. Din punct de vedere al energiei berbecului, împăratul este considerat ca fiind militar. De aia se spune că este un luptător. Din punct de vedere al scorpionului, împăratul reprezintă puterea personală, da? Puterea de a renaște din propria cenușă, depunând eforturi, fiind strateg și analitic în ceea ce vrea să întreprindă pe viitor sau unde vrea să ajungă pe termen lung. Nu te lăsa nici frânat de alții, dar nici frânat de propriile tale temeri sau nu știu ce-or fi ele, da? Cam asta este. Este foarte pozitivă etalarea voastră, e nevoie doar de atenție, de îngrijirea acelui proiect, de putere personală, de încredere totală în tine, în forțele tale și de acea viziune amplă despre care vorbeam. Foarte, foarte, foarte frumos. Este un foarte bun moment de însămânțare. Da? Chiar dacă în momentul de față să zicem nu ai niciun job. N-am un job, domne. Însă aici pun mâna și mă disciplinez. Și încep Încep să fiu strateg, caut. Pun
un CV acolo, unul acolo, de undeva. Aici avem 7, numărul 7. Pun CV-uri în 7 locuri până când va da roade, pentru că va da roade. Cei care nu aveți un job, pentru unii dintre voi se poate concreta în 3 zile, în 3 săptămâni, în 3 luni. De a spun că e un bun moment de însămânțare. Nu vă lăsați dezamăgiți, nu vă lăsați, nu știu, frânați dacă nu iese în 3 zile sau în 3 săptămâni. Asta e, da? Poate fi și 30 de zile, o lună, de exemplu. Special pentru cei care poate nu au un job. Pentru alții dintre voi, când am vorbit despre promovare în carieră, nu în carieră, la job la tine, e posibil să fie vorba despre o promovare pe care, sau un răspuns pe care tu l-aștepți, care să-ți aducă un statut, în cazul în care nu vorbim neapărat despre o promovare. Pentru că aici avem o energie de statut. Împăratul aduce un statut, da? Statut, bogăție și așa mai departe. Și poate voi așteptați un răspuns. Ei bine, așteptările voastre se vor împlini. Poate că te vei simți, acel răspuns poate că te va limita într-un fel sau altul. Adică e ca și cum, da, ok, ți se oferă postul pe care tu ți l-ai dorit întotdeauna, ți se oferă statutul pe care tu ți l-ai dorit întotdeauna, însă implică niște restricții, ca să zicem așa. Nu o să mai poți să faci, nu o să mai fii liber în totalitate să faci ceea ce vrei tu. Vei avea putere și vei avea prestigiu, însă va trebui să știi să accepți anumite limite, probabil. Cam asta este. Poate fi vorba despre faptul că va trebui să călătorești mai mult și poate asta nu o să-ți convină. Acum, nici nu vreau să intru în amănunte foarte mari, însă există și această variantă. Hai să vedem. Pentru sănătate. Ok. Judecata. E momentul să deschizi ochii din punct de vedere al sănătății. Du-te și fă controale, pentru că sănătatea, judecata ne arată aici un înger cu o trompetă. E ca și cum îți sună goarna așa. Poate unii dintre voi aveți de ceva vreme un soi de, hai să o numim, nu știu dacă să o numim neapărat intuiție, dar parcă ceva în interiorul vostru vă zice, nu neapărat că vă simțiți rău, însă ceva vă zice, băi, nu mi-am mai făcut analizele de mult, de exemplu, sau, nu știu, tot ești anunțat, de ceva vreme ești anunțat că pe partea sănătății trebuie să iei un fel de, nu știu, măsuri, poate. Hai să vedem cu ce vine această judecată. Regina de cupe, 5 de monede și 2 de monede. Pentru unii dintre voi tot anunțul ăsta cu goarna îngerului, da, vine din punct de vedere, avertismentul vine să spun, tot avertismentul pentru voi e din punct de vedere emoțional. Unii dintre voi prea ați suferit sau ați luat prea mult asupra voastră, sufletul vostru este încărcat sau a fost încărcat de multe sentimente de abandon, de frică, de pierderi, de singurătate, ați fost poate foarte singuri sau singuratici sau poate voi v-ați însingurat și v-ați răcit, poate să fie și asta răcire emoțională sau răceală emoțională, tot felul de lucruri de genul ăsta, poate unii dintre voi ați fost în depresie, însă aici e ca și cum, da? Dacă tu ți-ai simțit afectată sănătatea emoțională, pentru că despre asta vorbim, sănătate emoțională, a lipsit sănătatea emoțională în ultima perioadă. Și ai tot primit anumite semnale, vine să spun, pentru că oricum Scorpionul este foarte, foarte intuitiv și perceptiv, ai tot primit semnale că trebuie să faci ceva. Și acum e ca și cum, nu neapărat ultimul semnal, dar este
Mm, ultima chemare, dacă vrei mine să spun. Nu știu de ce vine să zic ultima. Pentru că poate să existe un pericol pentru unii dintre voi cu 5 de monede. 5 de monede este o carte a handicapului și a impotenței. Nu vorbim despre handicap fizic. Aici avem, da, uite, unul care merge în cârje, dar nu vorbim neapărat despre asta. Vorbim despre impotență emoțională, nu impotență din aia ca să ne înțelegem. Nu, depresia poate a fost atât de mare sau jalea emoțională a fost atât de mare și intensă, pentru că Scorpionul simte cu o intensitate extraordinară, încât nu-mi dau seama cât de mult m-am răcit sau m-am golit sau acum mă congelez emoțional. Și nu e despre asta. E ca și cum e ultima strigare pentru scorpionii care n-au depășit o depresie să aleagă să meargă aici la controale, de ce nu, la terapie, pentru că aici vorbim despre sănătatea emoțională. Când sănătatea emoțională nu este băgată în seamă, putem să ne afundăm într-un mare coșmar. Și aici e ca și cum punem balanță să vezi cât de mult, ca și cum trezește-te cât de mult vrei să mai suferi într-un fel sau altul. Până unde vrei să ajungi să te congelezi? Până unde vrei să ajungi să fii atât de singur încât să nu simți că trăiești? Pentru că aici avem o regină de cupe care ne arată vulnerabilitate emoțională și care ne arată în o persoană, nu știu dacă imatură este corect, da? Nematurizată emoțional. Și aici e momentul să îți observi stările emoționale, pentru că sunt destructive într-un fel sau altul, și să alegi într-un fel sau altul să faci ceva. De-aia aici e vorba despre a contacta, pentru că judecata vine cu trezire. Da? Deci nu ne rămâne altceva decât să ne trezim odată. Pentru că atâta suferință, la un moment dat trebuie să conștientizăm, Doamne, nu mi-e bine. Nu pot să mai stau așa. Sau până când mai stau așa? Aici, asta e întrebarea. Poate fi un click care să o fac în cap unora dintre voi care ați stat în această stare, în care să vă hotărâți acum să luați decizia să vă ocupați în totalitate de sănătatea voastră emoțională. Bineînțeles, de ce nu? Prin terapie. E cel mai simplu, când nu putem să ieșim singuri, pentru că aici există o certă respingere. Da? Regina de cupe este cu spatele la acest 5 de monede, ca și cum nu sunt chiar atât de rău. Hai, las că nu sunt chiar atât de rău. Tu știi, aici doar tu știi. Dacă vrei să învii, pentru că aici, ca și cum sunt morții. Sunt în coșciuc și aici când vine îngerul cu goarna, aceste persoane renasc, se trezesc din morți, cum ar veni. Ăsta este mesajul acestei cărți. Da? Mă trezesc din morți, sau ar trebui să mă trezesc din morți, din depresie, din impotență, din gheață, din tot ce a fost urât din punct de vedere emoțional. Da? Și să aleg să ies. Nu mai resping faptul că am stat prea mult timp poate, de ce nu, judecându-mă, am judecat sau am judecat și cumva ca o karmă, pentru că judecata poate să ne vorbească despre karmă în același timp, ca o karmă, dacă am judecat pe alții din străfundul inimii mele, da, aici,
Poate s-a întors ca un bumerang împotriva mea și acum mă iluminez, acum mă trezesc și îmi dau seama că nu m-am făcut bine și aleg să ies de acolo, aleg să renunț la acele critici sau autocritici. Da. Pot fi multe de spus, însă, na. Ideea este că, din punct de vedere al sănătății, pe sănătatea emoțională trebuie să puneți foarte mult focus și acolo să vă reparați sau să faceți terapie pentru a vă repune pe picioare, pentru a vă reechilibra. Da? Din punct de vedere fizic, aș putea să spun că unii dintre voi sunteți afectați, poate reumatism, poate, de ce nu, ați stat în convalescență sau aveți grijă în această perioadă, da? Să nu... Avem pe ăsta aici în cârje, aveți grijă în această perioadă să nu cumva să, nu știu, să... din neatenție... Să nu vă rupeți ceva, vreo mână, vreun picior, ceva, că aici avem cârje. Cam asta este ceea ce pot să spun, nu mai am altceva, dragii mei. În special simt mult aici emoționalul, partea emoțională, la tot ce ține de depresie. Pentru alții dintre voi cu judecata poate să fie vindecare, pentru că judecata aduce renaștere, da. Mă vindec în sfârșit după o perioadă dureroasă și încet să simt acest echilibru emoțional. Mă pun pe picioare din punct de vedere emoțional. Poate fi o perioadă de vindecare pentru alții dintre voi care ați conștientizat mai de mult că nu erați într-o energie, hai să spunem așa, sănătoasă din punctul ăsta de vedere când vorbim despre sănătate. Da? Doamne, nu mi-e sănătos să fac aia sau să mai las pe alții să-mi facă rău, nu e sănătos tot ce ține de protecție emoțională. Cei care și-au dat seama mai de mult și-au făcut schimbări, aici vedem vindecarea în această perioadă. Da? Nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ciao!